Salutare, sunt Silvian de la bestautovest.ro, special pentru Skoda Fabia modelul 2, model fabricat din anul 2006 până în 2010 și Skoda Practic, model fabricat din anul 2007 până în 2010. Avem această capotă de față, model identic cu cel original, este identic cu cea originală. Se livrează fără ornamentul cromat din față, acolo unde vine și sigla Skoda. Această capotă o avem în stoc și o puteți cumpăra din magazinul nostru online bestautovest.ro. Aici pe bestautovest.ro puteți găsi și alte piese de caroserie pentru Skoda Fabia 2, de la bară față, aripă față, armătură bară față, grilele din bară, oglinzi, faruri, stopuri și așa mai departe. Puteți verifica pe site-ul noi toată oferta pentru Skoda sau puteți comanda această capotă, o adăugați în coș, trimite comanda, transportul este gratuit, deoarece depășește suma de 200 de lei. Continuăm spre finalizarea comenzii. Dacă aveți cont la noi pe site, vă puteți autentifica aici în cont. Dacă nu dați înregistrare, scrieți data de livrare și puteți aștepta această capotă acasă în 24-48 de ore. Ea este pe stoc la noi în depozit și se livrează cu firmă de curierat rapid.